Potrivit unui sondaj de opinie comandat de Hunedoara 1 TV și realizat de MD Brown Media SRL la nivelul municipiului Deva, în perioada 15-23 februarie acestui an, pe un eșantion de 920 de persoane, cu o marjă de eroare de plus minus 3,3% la întrebarea pe cine ar vota în fruntea Consiliului Județean Hunedoara, opțiunea adevenilor se îndreaptă către candidatul PSD, urmat de candidații AUR și PNL. 920 de persoane au fost intervievate față în față în perioada 15-23 februarie în municipiul Deva cu privire la preferințele electorale pe care le au aceștia pentru alegerile locale din 9 iunie. Media de vârstă a celor intervievați a fost de 54 de ani, 54,5% dintre respondenți fiind bărbați și 45,5% femei. La întrebarea, indiferent dacă v-ați prezenta sau nu la vot, intenția dumneavoastră spre care dintre candidați pentru funcția de președinte al Consiliului Județean Hunedoara s-ar îndrepta. Devenii au răspuns astfel. 33,6% au răspuns Laurențiu Nistor, PSD. 26% au răspuns Tiberiu Bârstan, AUR. 21,4% Călin Petru Marian, PNL. 7,9% au răspuns Răzvan Mareș de la PER, 7,9% Robert Eugen Mujic de la Alianța Dreapta Unită și 3,2% dintre respondenți au optat pentru Dacian Ciodaru de la Pro România. În zilele următoare, Hunedoara 1 TV va prezenta detaliat toate răspunsurile pe care persoanele intervievate le-au oferit în cadrul acestui sondaj. Sondajul a fost realizat de MD Brown Media SRL la comanda postului de televiziune Hunedoara 1 TV.